de Adrian Păunescu. Dacă am să te cheam, dă măcar un semn, fie și un blestem din partea ta. Totuși, nu știu cum, după atâta drum ce-a început acum, spune-mi ceva. În noaptea despărțirii dintre noi, copacii cad pe drum din doi în doi, în ochi mă bate viscolul câinesc și am venit să-ți spun că te iubesc. Probabil drumul meu va duce în iad. Mă împiedic de o lacrimă și cad și iar adorm și iar mi dat în vis că biata cifră 2 s-a sinucis. Și de atâta viscol vestitor nu ochii mei, ci ochii tăi mă dor, că tineri am intrat și cu ce rost și ce bătrâni ieșim din tot ce-a fost. Nici aripile zboruri nu mai pot, e numai despărțire peste tot și se aude că va fi mai greu când vom fi departe, tu și eu. Dar nu pentru a-ți spune că e rău, am dat cu bulgări mare în geamul tău, ci ca să știi, în viscolul câinesc, că plec și mor și plâng și te iubesc. Și vreau să-ți dau cu acte înapoi dezastrul împărțirilor la doi, ca să înțelegi și tu ce-i cuplu frânt și cum e să fii singur.